Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii aprilie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Vărsător. Haideți să vedem împreună care sunt predispozițiile și cum ne putem îmbunătăți viața. Astrologic vorbind, pe data de 3 aprilie, Mercur intră în semnul Taurului, în casa voastră a patra. Aceasta este la bază o casă karmică, o casă care mai este denumită începutul și sfârșitul, pentru că are legătură cu neamul, cu locul din care provenim, cu familia noastră, cu arborele nostru genealogic, cu casa realmente în care locuim. Mercur este o planetă a intelectului, a gândirii, a vorbirii, a comunicării, dar și a călătorilor pe distanțe scurte. În timp ce Taurul este un semn de pământ fix, care încetinește puțin ritmul. Taurului îi plac confortul, să fie eficient și să gândești sistematic. Drept urmare, prin această combinație, aveți acum prilejul, începând cu data de 3 aprilie și până undeva pe 31 mai, pentru că pe 21 aprilie Mercur va retrograda tot aici, să luați în calcul tot ceea ce are legătură cu casa voastră, dar și cu calitățile semnelor astrologice despre care v-am vorbit. Oare ce se întâmplă în familia ta? Se mută cineva? Te muți tu cu familia? Vrei să vinzi o casă? Vrei să cumperi o casă pentru a vă muta toți împreună? Nu îți este confortabil spațiul? Vrei să îmbunătățești ceva? Toate aceste lucruri s-ar putea să intre pe radarul tău în luna aprilie. Sau poți începe să faci planuri în legătură cu toate acestea. Pe data de 6 aprilie vom avea evenimentul de lună plină la 16 grade în balanță, în casa voastră a noua. O lună plină înseamnă să ajungem la o concluzie, o finalitate, o eliberare, o curățare. Trebuie să luăm neapărat ceva la cunoștință sau devenim conștienți de un anume aspect important din viața noastră. Iar balanța este un semn al relațiilor, al parteneriatelor. Casa nouă înseamnă credințele noastre, studiile noastre înalte, convingerile noastre spirituale. Poate sunteți profesori sau poate sunteți studenți într-o anumită privință. Este ca și când până acum ați crezut în ceva și deodată cu acest prilej al acestei lunații va trebui să evaluați puțin convingerea respectivă sau vă veți uita către ceva anume într-un mod diferit. Vă puteți schimba perspectiva. Este un soi de trezire, de conștientizare aici. Cele 16 grade la care se va produce lunația au legătură cu turnul. Clar s-ar putea să eliminați o credință veche, dar este doar înspre bine, pentru că asta înseamnă evoluție. Pe data de 11 aprilie, planeta banilor și a frumuseții Venus se mută în semnul Gemeni, în casa voastră a 5-a. Această combinație înseamnă magnetism. Casa 5 are legătură cu distracția, cu creativitatea, cu copiii, cu romanța, cu dragostea. Semnul Gemeni este cel al comerțului, al gândirii, al comunicării, iar Venus, planeta frumuseții, planeta iubirii și a banilor. Casa 5 mai are legătură și cu copiii. S-ar putea să vă dați seama că aveți o pasiune deosebită pentru copii sau că aveți talent sau că vă pasionează lucrul cu copiii, de ce nu? Sau dacă aveți copii, să petreceți mai mult timp cu ei, să fiți atrași pe deplin de râsul cristalin al copiilor. Tot în această perioadă s-ar putea să descoperiți că vă interesează cineva care v-a stimulat intelectual, care vă creează un fel de confort în relație și să doriți să începeți, să ieșiți la întâlniri, să vă aranjați. Toate aceste lucruri se pot produce pentru că vorbim despre magnetism și despre cifra 11, care vă oferă mult liber arbitru aici. Mai departe, pe parcursul lunii, pe data de 20 aprilie, va avea loc luna nouă din Berbec, la 29 de grade, care este deopotrivă și eclipsă hibridă de soare, în casa voastră a 3-a. Casa a 3-a este casa gemenilor, a comunicării, a intelectului, a studiului, a cercetării,
a călătoriilor pe distanțe scurte, a comerțului, a tranzacțiilor. Berbecul este pionierul. Această lună nouă vă dă prilejul să începeți ceva, să vă gândiți la independența voastră financiară, poate cu Mercur în casa patra, sau la cum să tranzacționați, cum să economisiți bani, cum să faceți depozite, la educație financiară, desigur, dar nu doar despre acest lucru poate fi vorba aici. Este o ocazie unică pentru foarte mulți dintre noi în această viață să pornim către acest lucru. Ceva asemănător a mai avut loc cam acum 18 ani. Oare ce se întâmpla în viețile voastre atunci? La câteva ore după, soarele se mută în Taur, în casa voastră a patra, unde clar veți simți nevoia să vă implicați, pentru că poate sunt aici obiceiuri care vă încurcă sau vă ocupați de rutina casei sau vă doriți să faceți ceva anume, mai ales că planeta Marte se află în Rac, în casa voastră a șasea. Adică s-ar putea să nu vă placă rutina de zi cu zi, să aveți ceva nemulțumiri la nivel de alimentație, de regim, de somn și să doriți să vă oferiți mai multă siguranță și confort. Pe 21 aprilie, Mercur își începe retrogradarea în casa voastră a patra și atunci este bine să luați o pauză, să revizuiți treburile care au legătură cu casa a patra, cu familia voastră și cu schimbările pe care doriți să le aduceți în această direcție. Voi îl aveți și pe Pluto în Vărsător în casa întâi, îl aveți pe Saturn în casa a doua, deci foarte, foarte multe schimbări se vor produce. V-am spus încă din martie că veți avea de jucat un rol important la nivel social și că veți primi foarte mult sprijin energetic, pentru că și voi la rândul vostru va trebui sub o formă sau alta să susțineți umanitatea. Voi sunteți umanitatea din noi toți. Să vedem ce ne spune și tarotul alături de cărțile oracol. Pentru Vărsător, în luna aprilie, mesajele de bază sunt: Castelul este timpul pentru vindecare, nu pentru război. Numărul 30, Împărăteasa și Nebunul, sau Eterul și începutul nostru, începutul vieții omului, sufletului nostru în planul fizic, venirea la încarnare. Iar voi veți avea acolo accent pus pe casa a cincea, care are legătură cu copiii. Puteți descoperi, v-am spus, că sunteți un fel de imagine pozitivă pentru copii sau că sunteți profesori sau să alegeți să vă îndreptați către ceva ce educă copiii. Aici personajul acesta se uită la trecut și se uită cu tristețe. Limbajul corpului spune că regretă. Drept urmare, voi puteți acum, în viața voastră personală, dar și la nivel general, să luați experiențele din trecut prin care ați trecut voi și cunoscuții voștri și să le alchimizați, să le aduceți în lumină pentru a vă construi o nouă bază, un nou punct de plecare de aici înainte. Universul și așteptări. Ce frumos! Suntem toți praf de stele. Vedeți din nou cifra Eterului și 1, magicianul, omul la încarnare. Are la dispoziție toate elementele, toate ingredientele să aibă parte de o viață fericită și iată cum aici, în mâna aceasta, avem 4 stele și doar 4, nimic întâmplător, pentru că avem 4 elemente în materie, apă, aer, foc, pământ și unul foarte micuț aici care înseamnă eterul, sufletul, spiritul. Și așteptări, nu căuta aprobarea nimănui, posibil la nivel de casă, pentru că am numărul 4 aici și 12 aici sau 3, să căutați independența, să începeți să jucați un rol important în casa voastră, în familia voastră, să vă asumați răspunderea pentru planul financiar sau să începeți să fiți mai atenți, pentru că Mercur retrogradează la 15 grade Taur, iar 15 este evident numărul diavolului. Să căutați să aduceți un pic de echilibru, poate până acum ați avut încredere, da,
cu luna plină din casa nouă în ceva anume și acum vă dați seama că lucrurile nu sunt chiar cum credeați voi și că ceva a intrat în lipsa armoniei. Drept urmare, să fiți împinși să lăsați deoparte așteptările și să treceți la acțiune pentru a produce o schimbare pozitivă în viața voastră. Pentru alții dintre voi, la nivel de relații, cineva realizează că este într-o conexiune puternică cu voi, că vă leagă energetic ceva, că vă leagă amintiri, posibil să fie avut provocări anterior și acum, cumva, sub o formă sau alta, pentru că am aici un trandafir, să reviziteze momentele plăcute din relația voastră și să se gândească la voi. Soarele și îți poți picta soarele singur pe cerul tău. Îți poți aduce soarele în viață. 11. Și este foarte amuzant pentru că voi o aveți pe Venus acum în Gemeni, care intră pe 11 aprilie în casa a 5-a, care este casa Leului, iar guvernatorul Leului, stăpân de casă 5, este Soarele. Deci ceva prin copiii voștri care vă luminează viața, dacă aveți, sau acum puteți deveni părinți, puteți chiar adopta, puteți înfia, sau poate persoana la care vă gândiți voi are copii și voi sunteți dispuși să vă asumați rolul de părinte pentru aceștia. Din nou am 4 elemente. Se aprinde lumina în cuplu, se aranjează lucrurile și se stabilizează, posibil pentru unii dintre voi. Ritual, numărul 10 și casa leului. Poate unii dintre voi regretați că nu ați petrecut până acum suficient de mult timp cu ai voștri copii. Alții dintre voi va fi nevoie să vă uitați către regimul alimentar, către mâncatul în mișcare, repede să mănânc ceva, orice. Sau poate nu am apucat să mănânc astăzi, sau nu am avut grijă de mine, nu am dormit suficient de mult pentru că l-aveți pe Marte în Rac, în casa voastră a 6-a. Suprascriere la nivel de mentalitate în legătură cu banii, cu aspectul financiar din viața voastră. Poate, nu știu, aveați banii, spre exemplu, depuși în vreo instituție bancară și vă dați seama că este mai bine să îi investiți în ceva. Treburi de genul acesta pot apărea pentru voi în luna aprilie. Pentru alții dintre voi, pur și simplu, puteți începe să ieșiți la întâlniri. Sunteți față în față cu cineva sau puteți fi față în față cu cineva și să începeți acea perioadă frumoasă de tatonare a terenului sau de fluturi în stomac. Pentru relație, plan material și emoțional. La relații, foarte frumos, împăratul, casa 4-a, deveniți liderul, autoritatea din casa voastră, aveți succes, oamenii din jurul vostru se bazează pe asta, pentru unii dintre voi aveți o familie iubitoare sau copilul vostru vă oferă pe parcursul acestei luni bucurii. Cineva aici vă poate declara sentimentele, iar acest lucru să vă facă să vă simțiți în al 9-lea cer. 6 de bâte înseamnă un succes, o încununare a meritelor de până acum. Poate dacă sunteți la distanță cu cineva, aici, prin cartea aceasta a regretelor, a neplăcerilor din trecut, dacă au existat, să vă dați seama că poate cineva a fost foarte aspru cu voi, dar acum să revină la sentimente mai bune sau să-și dea seama că a greșit. Sau voi vă dați seama aici că ați avut parte de succes temporar cu luna plină din casa nouă,
în balanță și că totuși ar trebui să fiți mai stăpâni pe emoțiile voastre, pentru că văd aici două personaje, dar unul este mai evoluat, iar altul este pe drum, pe cale să se ridice la același nivel. Poate voi nu ați fost suficient de apreciați în casă și dintr-o dată, de fapt nu dintr-o dată, așa spune ceasul cosmic, așa vă transmit și eu. Începând cu luna aprilie să se producă o schimbare majoră la nivel de familie, să aveți parte de bucurii, de succes. Pentru alții dintre voi puteți afla de nașterea unui copil, puteți deveni părinți. Iar pentru alții dintre voi, cineva se întreabă dacă aș declara ceea ce simt acum, oare aș avea succes sau nu? Și când își pun această întrebare, se gândesc la voi. Pentru alții dintre voi, pentru că avem berbecul în casa a treia, casa comunicării, și aici împăratul înseamnă berbec, iar aici am un plic pe masă și 6 de bâte. Poate vă puneți întrebarea acum dacă ați discuta cu cineva sau dacă ați contacta pe cineva, care ar fi deznodământul? Deznodământul susținut de energie, potențialul cel mai mare este să fie unul de succes și blând, cu vorbe dulci, nu cu ceartă. Cinci de bâte, nu cu ceartă, nu dispută, nu ceva din orgoliu. Posibil aici să fie avut voi în trecut, într-adevăr, o luptă a orgoliilor sau să fie avut familia pe lângă voi. Tocmai de aceea să fie amprenta pusă pe casa voastră, pe familia voastră, pe părinți, pe neam, bunici, ce mai aveți, mătuși. Și atunci este un moment prin care voi și partenerul vostru sau voi să începeți să nu mai ascultați ce spune familia sau ce spune lumea și să aveți grijă de voi, să luați singuri deciziile atunci când aveți nevoie. 7 de cupe. Pentru că voi sunteți empatici, pentru că voi sunteți prietenoși, pentru că voi sunteți ușor detașați, dar și înțelegători, voi înțelegeți așa cumva lumea întreagă. Iată că toată lumea v-a văzut până acum în 7 de cupe. Un omul care nu prea știe pe ce drum să o ia și așteaptă mereu sfaturi. Este momentul să vă ridicați în picioare, să intrați în energia puterii voastre pentru a schimba situația, pentru a ieși poate din zona de confort, dar acest lucru va duce către succes. 9 de monede, iată, către independență, către succes financiar și nu numai, către independență să faceți voi ce vă doriți în relație sau în casă. Și veți reuși atâta vreme cât deciziile voastre nu încurcă și nu rănesc pe nimeni. Luna. Acesta este Marte în Rac, care vă face să vă simțiți vulnerabili. Posibil voi de-a lungul timpului în relația voastră să vă fi simțit că nu aveți niciun cuvânt de spus, să fi înmagazinat în mintea voastră foarte multe lucruri, pentru că aceasta este o floare de nu mă uita și le-ați strâns acolo, ați ținut bine de ele și acum să fie momentul pentru a nu bubui emoțional, ajungeți așa la un apogeu și cu luna plină din balanță, să spuneți ce aveți pe suflet. Este o lună foarte bună, aprilie, să începeți să spuneți ce aveți pe suflet sau să vă spuneți părerea când stați la masă. Și cavalerul de monede, pentru că lucrurile se vor îndrepta către un viitor mai bun. Aici este un anume simț al izolării sau o durere, pentru că nu vă puteți mișca în larg, pentru că nu puteți acționa ori de câte ori vreți. Sau voi acum așteptați, da, o încununare a eforturilor voastre, o reciprocitate a sentimentelor pe care le aveți,
pentru cineva și ați așteptat și ați tot gândit să materializați legea atracției și așa mai departe. Însă se va materializa în viața voastră ceea ce vă este vouă cel mai potrivit. Potențial aici ca cineva să se îndrepte către voi există, dar o va face foarte lent pentru că ne vom afla sub energie de Taur. Suntem în luna Berbecului, dar celelalte planete personale au multă energie de Taur. Avem și Chiron în Berbec, avem și Jupiter în Berbec. Voi să vă doriți clar să faceți ceva și aceste lucruri cumva să nu se materializeze și pe voi să vă fie obosit teribil toate acestea. Steaua, bai ce frumos! Vedeți că cineva se uită înapoi, cineva se uită înapoi către voi, poate sunteți la distanță de o persoană dragă, dar voi, da, vă uitați către cer și persoana aceasta, indiferent unde este, se uită către cer și apoi înapoi în trecut către voi. Vedeți același lucru, adică există o aliniere cumva la nivel de vibrație între voi doi acum și potențialul ca lucrurile să se materializeze, să începeți să vorbiți din nou, de data aceasta mai blând, cu iubire, să tatonați terenul, să vă purtați ca doi copii, cum o făceați cândva, sau să-și aducă această persoană aminte și voi motivele pentru care v-ați îndrăgostit unul de celălalt și așa mai departe. Steaua, realizarea, împlinirea unei dorințe, apropierea de cineva, un sens. Căutați sensul și cel mai probabil îl găsiți. Pe planul material, 5 de monede, puterea, 9 de spade, soarele și 4 de cupe. Pe planul material simt eu așa aici că o foarte lungă perioadă de timp ați lucrat din zori și până în noapte. Ați făcut tot ce s-a putut, tot ce s-a putut să țineți în frâu cheltuielile casei, bugetul, să supraviețuiți, pentru că nu ați prea trăit, nu prea v-ați bucurat. Ei, începând cu luna aprilie, mai ales din 11 aprilie încolo, este un moment bun să vă faceți și voi, vouă, niște bucurii mici, ceva ce vă doriți de foarte mult timp, să vă cumpărați ceva pe placul vostru. Pentru că aveți puterea interioară să vă schimbați viața la nivel financiar, să faceți niște lucruri, mai ales din momentul în care intră soarele în Taur, să vă vină niște idei, să căpătați o claritate despre cum puteți fi eficienți, cumpătați cu banii voștri, pentru că Taurul este un semn senzorial, îi place confortul, dar știe să facă și depozite, să economisească foarte bine. Și posibil unii dintre voi să aveți așa o perspectivă amplă a viitorului care nu vă mulțumește și să hotărâți acum să începeți un plan bun de atac pentru viitor, să vă faceți o strategie foarte pertinentă pentru a economisi și pentru a supraviețui vremurilor care vin. Trei de cupe. Veți găsi înțelegere în familie sau vă veți bucura la locul de muncă. Aceasta este o bucurie de copii, o bucurie din suflet. Leul v-am spus că este guvernatorul casei a 5-a și soarele guvernatorul leului, deci ceva ce are legătură cu copiii va fi foarte benefic pentru voi luna aceasta, sau pur și simplu dacă vă simțiți triști, mergeți pe lângă școli, pe lângă grădinițe, să ascultați sunetul râsului copilului, pentru că acela este un sunet pur și sunetul este vibrație. Vă puteți încărca și implicit ei vor prelua de la voi informația voastră despre empatie, despre viziune, despre viitor. Toate schimburile în această lume sunt corecte.
Iar aici avem diavolul. Aveți puterea să vă faceți și pe plac, dar începând cu 21 aprilie veți dori clar să revizuiți modul în care lucrați, dacă serviciul este bun, dacă vă ajută și vă împlinește și cum economisiți bani. Pe plan emoțional, avem pajul de monede, 6 de monede, 2 de cupe, 7 de bâte și 6 de spade. Pe plan emoțional vă simțiți foarte împliniți pe de o parte, dar și obosiți, epuizați fizic și știți și voi că este un moment bun sau că aveți nevoie să luați o pauză. Vă văd efectiv sufocați de rutina voastră zilnică și tocmai de aceea, mai ales că îl aveți pe Marte în rac în casa a 6-a, este nevoie de echilibru. Să faceți ceva pentru voi, o călătorie, să vă luați timp liber, să vă luați un concediu, să puneți niște granițe sănătoase, să trasați niște limite sănătoase la nivel emoțional, la nivel de rutină, la nivel de viață de zi cu zi. Aici, la nivel emoțional, văd că aveți susținere sau voi vă simțiți bine, voi sunteți leoaica sau leul care își apără familia, copilul, pentru că au nevoie de ajutorul vostru în acest moment, dar, din nou, s-ar putea să fiți epuizați. Cu toate că energia pe care o veți avea în casa a 4-a înseamnă că s-ar putea ca unul dintre copiii voștri sau singurul vostru copil să se bazeze foarte mult pe voi, pe ajutorul vostru în această lună, pentru a putea înainta, pentru a putea depăși o provocare pe care o are. La nivel de sănătate, aveți nevoie de odihnă, dar în egală măsură și de activitate fizică sănătoasă. Pentru că văd drumuri, dar drumuri posibil cu mașina, ori acest lucru înseamnă tot un fel de sedentarism. Mai văd provocări cu stomacul, provocări s-ar putea cu regimul alimentar, cu băuturi carbogazoase sau dulci, sau cu orice fel de băutură, cafea, alcool, să aveți grijă și în această direcție, pentru că aveți nevoie de echilibru aici. Pentru alții dintre voi, cineva vă poate întinde o mână de ajutor și vă poate sfătui cum să deveniți boieri sau voi să căutați acest studiu, să căutați această educație financiară pe care o puteți găsi, posibil unii dintre voi online, iar posibil alții dintre voi prin intermediul cuiva cunoscut, care deja are sub o formă sau alta autoritate în domeniu. 6 de spade din nou, este o lună în care trebuie să apăsați frâna, să puneți cheile de la mașină deoparte și să vă odihniți. 7 de cupe, nu știți cum să faceți asta, nu puteți să stați locului sau aveți impresia că fără voi se dărâmă totul ca într-un domino. Asta este, trebuie să vă găsiți un echilibru. Regina de monede, pentru că voi țineți casa, pentru că fără voi în ringul de luptă totul se dărâmă și se prăbușește. Însă, regina de monede se duce de multe ori așa într-o sferă de ușor sacrificiu și acest lucru, să știți că vă va crea foarte multă confuzie în minte încețoșată, obiceiuri nefericite, culinare, mâncați în grabă, mâncați în mers sau vă alimentați nesănătos. Este bine să țineți cont de aceste lucruri și să faceți ceva pentru sănătatea voastră aici. Judecata sau o instanță sau se echilibrează balanța. Din nou 30, vă urmărește numărul acesta din eter,
da? Începeți o altă călătorie, un alt drum dacă vă schimbați ritualul, dacă voi vă impuneți în fiecare zi să construiți un nou castel, acest castel însemnând viața voastră. Împărăteasa și nebunul, iubire, o nouă iubire poate fi. Puteți ieși dintr-un divorț, mulți dintre voi, și acum să începeți pe un alt drum. Talismanele. Credința, luna aceea, uite, plină din casa a noua, vă schimbă credința, se întâmplă ceva, iată, din casa săgetătorului, care vă oferă claritate, trebuie să luați la cunoștință ceva care are legătură cu relațiile voastre, dar o veți face și veți căpăta o altă perspectivă. Noroc, trebuie să eliminați obiceiuri toxice din viața voastră. Noroc în dragoste, se închide o karma, posibil să aibă legătură cu casa voastră a patra, cu neamul unde să spunem că voi sunteți diferiți. Voi sunteți diferiți de neamul vostru. Saturn în pești, ori aveți un partener pești, ori aveți posibil legătură cu cineva din semne de pământ, pentru unii dintre voi văzul și digestia. Voi aveți multe speranțe, dar am aici de 2 ori karma. Se închid cicluri karmice pentru voi și am un talisman care spune te iubesc. Puteți începe, puteți relua sau puteți începe o nouă idilă, o nouă romanță, o nouă relație cu cineva, care să fie de această dată stabilă, împământată, serioasă, sinceră, muncită. Avem strugurii și o bombonică, deci atenție la zahăr și la alcool sau la sucuri carbogazoase, pentru că nu vă fac bine. Iată, am pepenele, mai degrabă mâncați fructe. Puteți să vă găsiți jumătatea, vedeți că această inimă are model simetric pe ea. Avem inițiala I, aici, X, o îmbrățișare și, din nou, noroc. Noroc prin acea lună nouă sau eclipsă de soare din casa a treia și prin Venus în casa a cincea, care, da, spune noroc, puteți juca la loto. Sunt ceva câștiguri acolo, evident nu pentru toată lumea, dar nu se știe cine este norocosul. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, până pe data viitoare, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pa, pa!